Vă salut! O să vă prezint o cameră de supraveghere, dacă se vede acolo în parul ăla, e cu panou solar, deci cu cartelă. Așa că am montat-o acolo ca să supraveghez toată bucata și panoul de comandă. Aici am panoul de comandă, deci am pentru gardul electric. Am bateria, acumulatorul 12 V, 12 amperi pentru gardul electric. Vine de la panoul ăsta de 30 de W. Aici am panou 30 de W pentru cameră, care panoul vine de la panou, alimentează acest modul de coborâre. Tensiunea este reglată la 13 V, nici mai mult, nici mai puțin pentru acumulatorul acesta. Iar între ele are o punte la al doilea modul, deci are punte între ele la al doilea modul, care acesta este reglat nici mai mult, nici mai puțin la 5 V, care alimentează camera. Deci pe aici e dat prin cablu, se duce cablu care se duce la cameră, alimentează camera. Deci, când noaptea panoul nu încarcă, curentul de aici din baterie alimentează camera. Prin acest modul alimentează camera. Deci camera mea e în permanent alimentată la capacitate. Poate să ploaie, poate să fie nor, poate să fie ea, permanent este alimentată prin așa ceva. La început, 5 camere am schimbat și până am reușit-o pe asta, cum am luat-o la 2 săptămâni, deja gata, a fost gata camera. Defectul lor este modulul de încărcare, deci unde cablu, care intră cablul la cameră, acela se defectează prima dată și camera se deconectează. Așa că eu am anulat acel modul de acolo, am montat alt modul de încărcare, care curentul care merge pe cablu acolo, la cameră, intră modulul ăla de alimentare și este distribuit curentul și la cameră și la acumulatori. Deci, acumulatorul e, în situația asta este încărcat permanent și camera este alimentată permanent. Camera poate filma non-stop, minut cu minut, secundă cu secundă, nu cum era, împir o secvență și gata, nici nu aveai timp să vezi în secvența aia ce este și ce nu este. Așa că am ajuns în situația asta. Eu la aceste moduluri a trebuit să le pun un radiator aici, să-l prindă această cutie, pentru că 10 moduluri de astea mi s-au ars. Pentru că curentul care intră, deci panoul, cum e acum soare afară, cald, panoul ăsta bagă până la 28 de volți. Deci odată ce intră 28 de volți aici, el neagă înrăcire, acesta e integratul ăsta, pogneau din start. Cum se înfierbântau și pogneau și nu a dat randament. Până la urmă am găsit modalitatea asta să fac un radiator de asta aici și să-l pun. Văd că până în prezent se menține foarte bine. Deci are cam 2 săptămâni de când funcționează așa cu ea. N-am nicio problemă, deci non-stop, o plouat, o fost nor. Deci panou, deci verificat. Când este nor, el bagă cam 14-15 volți. Dacă, așa, când e nor mai întunecat, poate ajunge la 13 volți. Ei, acel 13 volți e suficient să mențină mie bateria. Ca să mențină la capacitatea ei. Când e soare, panoul bagă până la 30 de volți de multe ori. Ei,
acel 30 de volt intră în acest modul, dar iese numai 13. Înainte de asta, deci am avut panou solar de 10W prin controller și acumulator. Problema era cea mai dureroasă, era treaba că dacă bateria pe timpul nopții ajungea la 10V, a doua zi dimineață putea să fie soare de să se topească panoul. Bateria mea nu se mai încărca. Că dacă bateria a 10V, controlerul ăla se decupla. Și nu mai încărca, putea să intre curent în el, dar nu se mai încărca bateria sub nicio formă. Și atunci l-am dat la deșeuri controlele astea. Astea sunt controlele astea făcute așa la șmecherială. Trebuie să ai permanent curent în baterie ca să funcționeze controlerul. Dacă tu nu ai măcar 11V în baterie, nu se încarcă. Controlerul nu funcționează. Mulți nu știu treaba asta. Dar am trăit-o pe pielea mea și acum știu. Așa că asta e cea mai simplă metodă de a alimenta camera. Am 5 camere. Deci prima cameră care am avut aici a fost Wi-Fi și 4G. Și trebuia să vină în fiecare zi să înlocuiesc bateria din cauza controlerului. Aveam 2 baterii de astea. Una o aduceam seara, veneam dimineața, o luam, o aduceam pe cealaltă și tot așa, o vară întreagă așa am lucrat cu ea. Pentru că dacă vrei să ai o filmare continuă, camera trebuie să fie alimentată. Nu cum spun mincinoși ăștia că nu-i nevoie de curent, că nu știu ce, că ai panoul și se încarcă. Mai e un lucru cu panoul. Panoul care îl are camera, mulți nu știe. Acel panou, când e soare puternic, el scoate cam până la 7-8V un panou, testat și verificat. Ei, acel 7-8V îi dăunează la modulul de încărcare a camerei și el arde. Și atunci camera nu se mai poate conecta, nici nu se mai poate alimenta, sub nicio formă. Și ai terminat cu camera. Ei, eu încă nu le-am aruncat, pentru că am aruncat modulurile și am modificat sistemul de alimentare. Exact cum am arătat aici. Camera e funcțională. Și zi și noapte non-stop. Deci nu mai fac probleme că dacă afară e o săptămână înnorat, vai de mine nu merge camera mea. Ba nu, dacă e o săptămână înnorat, bateria se menține la capacitatea ei, cum v-am spus. De la 13, 14, 15V, așa că e înnorat și bateria se menține la capacitatea ei. Chiar dacă ajunge și la 11V și la 10V dacă ajunge bateria, poate chiar și 6V. Dacă scade bateria, camera funcționează, pentru că modulul, dacă intră 6V aici, în modulul care duce la cameră, aici va scoate 5. Deci, totuși, tot în avantaj este. Deci, ea nu rămâne nealimentată. Așa că dacă ea ajunge la 6V și după aia a doua zi e soare, bateria revine imediat la normal. Dar cu controlerul nu se putea. Putea să fie soare cald a doua zi, bateria dacă scădea sub 10V, la revedere controlerul. Ăla nu mai se conecta ca să se încarce bateria. Așa că asta e modalitatea mea de a funcționa. Ăștia laudă pe toate site-urile, deschis numai reclame, camere și peste camere. Uite, am o cameră are acum, pe 7 a făcut luna. Am luat. Dar are și ce problemă. De exemplu, am adus-o aici, atâta 2 zile a funcționat și s-a deconectat. Deci curent intra în ea
tot, am verificat tot, baterii, am verificat bateria, am măsurat bateria, absolut tot era perfectă. Ei, din cauza modulului ăla se deconectează. Atâta funcționează dacă o țin la priză, la adaptor. Atâta funcționează aia și nici mult. O zi, 2, 3. Am testat-o și cu ăla. O zi, 2, 3. După care se deconectează. Nu se mai conectează. Trebuie să o oprești, iar să o lași, să răcească ea, să revină ea și să o reconectezi din nou. E o grămadă de treabă cu ea. Asta e. Ca să o dai înapoi, să spui că nu e bună, că nu merge, aici e asta altă problemă. Toți laudă că această cameră nu-ți trebuie instalator, nu-ți trebuie să o chem, să-ți instalezi. E foarte simplu, pui panoul, pui aia și-i dai drumul, pui cartela, ai setat-o din asta și mergi. Nu e așa, tată. Dacă camera nu funcționează, sun la magazin, magazinul imediat întreabă: fă dovada firmei care ți-a instalat camera. Dacă ai instalat-o tu, adio garanții. Și te scoate din garanții. Mulți nu știu treaba asta. Ăștia se laudă că face, că de lege, are garanții. Are garanții 2 ani, dar 2 ani dacă ți-o instalează o firmă și când camera nu merge, să chemi ăla de la firmă, să constate ăla de la firmă că într-adevăr camera nu funcționează și după aia duci dovada la magazin că camera ta nu funcționează. Și ai o grămadă de umblătură, de treabă și așa mai departe pentru o minciună care nu vrea să spună. Bă, spune adevărul omului în față. Bă, asta este și cu asta este. De ce trebuie să umbli cu minciuni, să te știe o țară întreagă? Bun, cam asta e. Deci dacă vreți, aveți nevoie de o cameră și vreți să funcționeze camera, ăsta e cel mai bun sistem care el poate funcționa. Îți trebuie 2 moduluri de coborâre a tensiunii, să le prinzi pe un radiator, ca să fii sigur că are răcire, și cablu de alimentare la cameră. Și poți să dormi liniștit, nu ai treabă. Nu mai ai treabă cu ea. Că e nor, că e ploaie, că pui un panou mai așa mare la 30 de W și la revedere. Ei spun că au panouri făcute. Păi, panourile, cu cât e panou mai mare, cu atâta distruge modulul ăla la cameră. Așa că eu atâta v-am de spus. Cine vrea să facă așa ceva, să crede că reușește, eu îi urez succes. Vă salut și spor la muncă.